roibule! Ai! Ai! Ho, roibule, ho! Nu-l la tine. Dă-mi ăștia calul ăsta de jos, calul. Ho, roibule, ho! Ia uite, vine pizda. Dar roibule, așează-te, futur! Roibule! Ho, ho, ho! Vine calul, ho! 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 Ho, roibule, ho! Mai suiți-vă! Ho! Băi, mai suiți-vă doi și căruță, ho! Mai suiți-vă doi și căruță! Dacă mă urc eu... Suite-mă Cosminele în căruță! Suiți-vă tot! Ia suiți-vă mă tot! Suite-mă Bebici! Hai mă, urcă-te mă! Ho! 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 Ho!